Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor și slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Faptele Apostolilor 17 sunt, e capitolul unde o să citesc câteva versete. Am vorbit de responsabilitate diferite a unora, dar hai să vorbim de responsabilitatea ta. Și aici mă refer de responsabilitatea ta ca și ucenic a lui Hristos, care vrei să crești, care vrei să te dezvolți, vrei să semeni cu stăpânul tău, cu mântuitorul tău. Care este responsabilitatea ta? Avem diverse responsabilități, dar asta este una care face parte din responsabilități însemnate, pentru că are și legătura cu a păzi inima noastră. Am văzut că cel rău, când cineva nu înțelege cuvântul despre împărăție, poate intra și fura și lua ce este semănat. Deci, înțelegerea noastră a lucrurile așa cum sunt este o protecție extraordinară. Neînțelegere dă acces la diavolul. Înțelegere blochează accesul. Prin a înțelege cum ar trebui să înțelegem, ne păzim inima, printre altele. Și atunci, a nu face efort să înțelegem ce trebuie să înțelegem, îi dăm acces. Nu păzim inima noastră. A păzi inima noastră înseamnă să avem grijă tocmai să nu intre acolo ce nu trebuie să intre. Să filtrăm, să fim atent. De aceea când prezint lucruri, de exemplu, din cuvânt, care știu că în audiență sunt unii care nu le cred, nu cred altceva, le zic, v-am prezentat ce este în Scriptură, este responsabilitatea voastră acum să vă uitați, să vedeți dacă este așa sau nu. Faptele Apostolilor 17 zice așa. Faptele 17:10. Frații au trimis îndată noaptea pe Pavel și pe Sila la Berea. Când au sosit, au intrat în sinagoga iudeilor. Iudeii aceștia aveau o inimă mai aleasă decât cei din Tesalonic. Deci Pavel și Sila au fost în Tesalonic. Au întâlnit iudei acolo. Dar acești iudei din Berea, comparat cu cei din Tesalonic, Biblia zice, aveau o inimă mai aleasă, aveau o inimă diferită. Dar sunt toți iudei. Da? Uite, Pavel, Faptele Apostolilor 17, versetul 1. Pavel și Sila au trecut prin Amfipol și Apolonia și au venit în Tesalonic, unde era sinagoga iudeilor. Tot o sinagogă de iudei. Pavel, după obiceiul s-a intrat în sinagoga 3 zile de sabat, a vorbit cu ei din Scriptură, dovedind și lămurând Hristosul trebuia să pătimească și să învieze din mort. Și acest Iisus pe care vi-l vestesc eu, zicea el, este Hristosul. Unii din ei și o mare mulțime de greci temători de Dumnezeu și multe femei de frunte au crezut. Și au crezut și au trecut de partea lui Pavel și a lui Sila. Dar iudeii care nu crezuseră de pismă au luat pe niște oameni fără căpătii din mulțime. Au făcut o gloată și au întăritat cetatea. Da? Deci, tot o sinagogă, toți iudei din Tesalonic, dar câțiva au crezut, dar alți care nu au crezut, nu numai că nu au crezut, au creat tulburare. Când ei ajung acum la Berea, Biblia zice, se duc într-o sinagogă, sunt toți iudei, sunt toți creștini, ca să duc în zilele noastre. E tot o biserică. Dar aceștia au o inimă mai aleasă, au o inimă diferită. Ce facea că cei din Berea, inima lor, era mai aleasă? O să descoperim, imediat descoperim. Ceva era diferit cu ei. Nu erau ca ceilalți iudei.
au primit cuvântul cu toată râvnă și cercetau Scripturile în fiecare zi ca să vadă dacă ce li se spunea este așa. În fiecare zi. Cercetau Scripturile în fiecare zi. Pe cum să nu aibă o inimă mai aleasă? Când ei își pazesc inima, chiar dacă vorbești din cuvânt, noi trebuie să verificăm. Nu vrem să primim orice. Și în fiecare zi erau în Scriptură să vadă dacă era așa. Și uite ce se întâmplă. Mulți dintre ei și femei de vaz al grecilor și mulți bărbați au crezut. La Tesalonic, și ce zice la Tesalonic, Biblia zice așa, unii din ei și o mare, unii din ei iudei și o mare mulțime de greci temători de Dumnezeu și multe femei au crezut. Dar unii din ei din iudei. Dar aici, mulți dintre ei, la Tesalonic, unii din ei, în Berea, mulți dintre ei și femei cu vaz ale grecilor și mulți bărbați au crezut. Mare diferență. Versetul 13. Dar iudei din Tesalonic, când au aflat că Pavel vestea cuvântul lui Dumnezeu și în Berea, au venit acolo ca să tulbure. Da? Mereu atacă cuvântul. Dar vezi, cei din Berea aveau altfel de inimă. S-au întors mai mult acolo. De ce? Își pazau inima. Cercetau Scripturile în fiecare zi. Cineva vine zice, nu, astăzi Dumnezeu nu mai vindecă. Ok, ia Scripturile și cercetează dacă este așa. Eu vin și zic, nu, Iisus Hristos și astăzi vindecă. Ok, nu mă ia pe mine, nu, ia Scriptura și cercetează. Pazește-ți inima. Pentru că în funcție de ceea ce crezi, în funcție de ceea ce lași să se dezvolte în inima ta, în funcție de asta, vei trăi o anumită viață sau o altă viață. Pentru că din inima ta vin izvoarele vieții. Deci pazește-ți inima mai mult decât orice. Fii ca cei din Berea. Fați timp să iei Scriptura. Fați timp să cercetezi Scriptura. Fați timp să citești. Fați timp să cunoști cuvântul lui Dumnezeu. Da, sunt locul unde nuanțele, opiniile, părerile diferă. Roagă-te, cere lumină de la Dumnezeu. Este Tatăl tău, te va răspunde, te va călăuzi. Dar este responsabilitatea ta să filtrezi ceea ce crezi. Să fii atent că este chiar din cuvânt. Te-ai născut să se nască măreția. Dar pentru asta trebuie să fii responsabil. Asta învățăm de la ceea ce Înger zice la mama lui Manoa. Acum ia bine seama. Din cauza ceea ce porți. Din cauza ceea ce se va naște. Dumnezeu să mă ajute, să te ajute. Să înțelegem ceea ce vrea să facă din noi. Și din cauza aceasta să luăm bine seama la noi înșine. Să avem grijă să păzim inima noastră care este așa de prețioasă. Dumnezeu să te binecuvinteze. Da, e sâmbătă, dar astăzi o să fiu scurt, aici o să mă opresc. Que Dieu te bénisse.